Eu sunt Roxana și astăzi o să vă prezint simplu și redus la esențial cum se aplică capsele sau nasturii sub presiune. Am ales aceste 3 culori pentru această rochiță de bebeluș. Aici am presa, care a venit împreună cu mai multe culori ale capselor și împreună cu alte accesorii, de exemplu acest țepuș care ne ajută în cazul materialelor mai groase, atunci unde nu putem să o înfigem direct capsa. Așa că acest instrument ne ajută să facem o gaură pe unde va intra țepușul capsei. Pentru fiecare capsă vom avea nevoie de această piesă cu acest țepuș. De fapt vom avea nevoie de 2 piese de acest tip, împreună cu aceste cercuri. Aceasta este baba, iar acesta este moșul. De obicei, moșul se aplică în partea inferioară a produsului. Eu am ales să aplic aceste capse în degrade, deci voi începe cu cea mai deschisă la culoare în partea superioară a produsului meu. Deoarece materialul este foarte gros, o să fac o gaură cu acest țepuș. Aici și pe partea cealaltă. Acum o să aplic această piesă. Aici și pe partea cealaltă. Iar acum voi aplica baba, care este aceasta. De aceasta plată, unde veți vedea aceste liniuțe, va merge în jos, cu partea în jos spre țepuș. Cu o mână voi ține strânsă capsa, iar cu cealaltă voi lua presa și cu această parte în silicon voi presa foarte bine capsa noastră. Trebuie foarte multă forță, astfel încât capsa să se fixeze foarte bine. Am reușit, iar acum, pe cealaltă parte, la aceeași înălțime, voi aplica cealaltă capsa cu moșul. Voi folosi din nou acest instrument pentru a da o gaură. Voi introduce un alt țepuș pe dos de această dată. Iar acum moșul, care este acesta, îl voi aplica cu această parte în sus. Deci cu partea plată în jos. Voi lua presa și voi presa foarte bine. Mă voi ajuta de ambele mâini pentru a presa foarte bine. Iar acum produsul nostru se poate închide. Aceasta este pe față, iar aici este pe dos. Se deschide cu un click și se închide tot cu un click. Sper că acest tutorial v-a fost de folos. Mulțumesc pentru vizualizare și spor la cusut! La revedere!